Ce frumos era astăzi pe ploaie. Mâncam într-o magazie lângă atelier și ne gândeam la voi, cei din pușcărie. Venea un vânt de sănătate, de libertate. Ce libere, ce puternice erau tunetele în cer. Și cum rostogoleau tot cerul sub ele și ne gândeam, dacă am fi liberi, am fi la fel de puternici ca ele și am rostogoli și am frământat din nou sub noi pământul și ne gândeam la voi, cei din închisoare, și la noi, ocnașii de afară, ocnașii liberi, cum ne înnăbușim sub zidul gros al oprimării, din care zidul închisorii voastre nu e decât o fărâmă, o cotitură. Cerul era alb deasupra ploii, masa noastră sfârșită. Așteptam să intrăm iar în atelier. Vorbele noastre erau puține, dar tari, ca niște scrâșnete, ca niște pumni. Atunci s-a ridicat unul dintre noi și a spus: mă, să știți că pumnii și scrâșnetele și zvârcolirile noastre sub zidul înăbușitor al oprimării sunt singurul semn că trăim și că ne merităm viața. Vă scriu asta și vouă, ca să vedeți că ne gândim la voi așa cum trebuie. Și vă trimitem, din ce am adunat, salamul ăsta și pâine bună și pachete de tutun galbene. Tutun întâia.